Salut! Sunt Victor Tănăsescu și dacă ești distribuitor, aplicator sau pasionat de rășini epoxidice, am pregătit pentru tine un top 10 al celor mai importante lucruri din industria rășinilor pe care să le ai în vedere în anul 2021 pentru a avea succes. Primul punct, culorile. Ca și în modă și în industria pardoselilor există trenduri în culori. Culorile care predomină în anul 2021 sunt galben și gri. Griul reprezintă un 2020 destul de întunecat, știm bine ce s-a întâmplat. Galbenul reprezintă speranța, lumina de la capătul tunelului. Pe lângă cele două, de asemenea, mai sunt încă câteva nuanțe care, într-o tonalitate deschisă, vor crea spectacol în această industrie. Și mă refer la un verde smarald, mă refer la un bleu marin deschis, mă refer la un portocaliu deschis, mă refer la un roșu deschis. Iată toate acestea pe nuanțe deschise, lumină, speranță, un viitor mai frumos. Punctul 2 este o cotitură referitor la imaginea unor rășini epoxidice. Toată lumea este familiar, sau termenul de epoxi vine de fapt din zona industrială, unde, ca și paletar de culori, foloseam 3 nuanțe și acelea cu tendințe industriale. Când discutăm despre pardosele decorative, automat discutăm despre un alt paletar de culori viu, exact cum sunt tendințele acestui an, și de o infuzie nouă de imagine. Și mă refer la pigmentul metalic care înlocuiește clasicul pigment solid. Astfel încât culorile din acest an nu vor mai fi un galben banal sau un gri banal, ci vor avea tente metalizate. Îmbinarea acestor culori cu acest tip de pigment va crea un spectacol în aceste pardoseli. Bineînțeles, după spectacolul de culori care vor predomina pardoselele în acest an, trecerea de la un pigment clasic la un pigment metalic va atrage ca atare, și trebuie să vă așteptați la acest lucru, o majorare a prețurilor, inclusiv bazat pe creșterea materiilor prime care vor influența prețurile din acest an. Punctul 3. Asistăm la o trecere, sau mai bine spus, o evoluție de la un aplicator industrial. Acum, cu acest tip de pardoseli, deja este nevoie de mai mult, ceea ce înseamnă că un instalator va suferi o transformare și va fi un instalator, dar și designer în același timp, pentru că aceste efecte vor fi baza unui rezultat de studiu. Înseamnă că un aplicator trebuie să urmeze cursuri de specialitate, trebuie să dea plus valoare acestei pardoseli. Trecem la punctul 4 și anume cursurile specializate. Ce înseamnă cursuri specializate? Probabil unii dintre voi ați văzut, majoritatea ați urmărit canalele de YouTube. Doresc să fac o precizare. Înainte de a urma un curs, indiferent de cine este promotorul acelui curs, încercați să analizați ce oferă acel curs. Nu suma este importantă percepută pentru un curs, ci valoarea căpătată în acel curs. Dacă ne bucurăm la un curs de N lei și pentru 2 lei diferență putem accesa un curs cu plus valoare, alegerea este extrem de importantă. Dar trebuie știut un aspect. În momentul în care ai terminat un curs, ai dobândit informații tehnice despre cum trebuie procedat și cum trebuie aplicat materialul. Nu există în acest domeniu, în acest moment, o academie sau un curs de design în acest. Ne așteptăm, lucrurile evoluează, după cum vedeți, probabil că în final de an sau poate la anul vom asista și la asemenea cursuri. Punctul 5. Bineînțeles, dacă toate punctele anterioare au o evoluție, la fel capitolul scule accesorii a punctat la capitolul evoluție. Au apărut, și mă bucur chiar în Europa, scule specializate pentru acest tip de afacere. Există diferite mărimi pentru dantura unei raclete, astfel încât îți permite, chiar dacă ai un nivel de începător, să ai siguranța unei cantități aplicate pe suprafață. Pe lângă acestea au apărut trafaleți speciali.
cu diferite mărimi, noi fiind obișnuiți în Europa cu două dimensiuni standard, 10 cm, 25 de cm, acum deja discutăm de 46 de centimetri. Vedeți, toate au o evoluție, dar sfat pur tehnic, vă rog să aveți în vedere calitatea acestora. Un trafalet ieftin vă poate compromite designul și aspectul final, generând necazuri. Punctul numărul 6. Kituri și sisteme. De ce kituri? Suntem familiarizați cu un anumit tip de hipermarketuri care au introdus totul la kit. Vorbim de un concept care se numește bricolaj, în Europa e mai popular, sau do-it-yourself, dincolo de ocean. Astfel încât și în această industrie au apărut pe piață kituri. De exemplu, puteți căuta și găsi Epoxy Garage Kit. Este un kit pe care ți-l iei dintr-un magazin de specialitate, ți-l aplici singur, ți-ai făcut o pardoseală frumoasă în garaj. De asemenea, sunt sisteme noi care au apărut și mă refer la sisteme decorative. Când spun decorative, nu neapărat cele menționate anterior cu Metallic Effect. Printr-o simplă căutare vedeți cele 3D. 3D-ul fiind un titlu generic de la tridimensional, de fapt este o profunzime a imaginii, este o imagine între două straturi de rășimi. De asemenea, avem sistemul Full Flake, un sistem decorativ foarte rezistent, care este folosit la spații comerciale, la spitale, restaurante, cantine, în orice spațiu public sau privat. Punctul 7. Bineînțeles că nici această industrie nu a fost ferită de surprize. Putem găsi produse de slabă calitate la un preț super atractiv sau putem găsi produse de calitate la prețul corect. Da, este o întrebare cum facem diferența, în mod special pentru cei care sunt la început de drum. Am să vă dau câteva repere. În primul rând, când discutăm despre pardoseli decorative, trebuie să ne uităm în primul și primul rând la o fișă tehnică. O să spuneți mulți dintre voi, nu înțeleg, sunt începător. De acord. Simplificăm. Una din principalele caracteristici ale unei rășini decorative este crystal clear. Trebuie să fie transparentă precum apa, atât componentul A cât și componentul B. Proprietățile de autonivelare, grosimea în care se poate aplica un strat, fac diferența încet între un producător sau altul. La fel pigmenții, această nouă modă cu pigmenți metalici. Pigmenții metalici sunt de două tipuri, pudră și lichid. În momentul în care faci o pardoseală cu efect metalic, este de preferat să folosești pigmentul lichid. Acesta dă o profunzime suprafeței, dând iluzia de un 3D. Acestea sunt câteva repere simple pe care, dacă le monitorizați, nu cred că veți avea surprize. Un alt reper important, spuneam Full Flake System, se referă la fulgi decorativi. Aici gama de culori, modelul și tipul fulgului a ajuns de asemenea la niște performanțe remarcabile. Puteți găsi astăzi în piață inclusiv fulgi decorativi din lemnatur. Deci industria evoluează pe baza unei cereri, bineînțeles. Calitatea fulgilor este simplu. Există fulgi cu un preț foarte atractiv pe care, dacă îi luați între degete, se fărâmă. Există fulgi de calitate la o mică diferență de preț, o să rămâneți surprinși, care au o duritate. Ce înseamnă asta? Rata de recuperare pe o suprafață la un fulg ieftin este minimă, pe când la un fulg de calitate este mare. Și atunci diferența mică de preț, într-un final, duce în avantajul fulgului de calitate. Punctul 8. Oamenii cumpără de la oameni. De ce? Este simplu. În momentul în care ai nevoie de ajutor, te aștepți să primești acel ajutor. Calitatea acelui ajutor, acesta este punctul cel mai important. La ce mă refer, ca să fiu mai bine înțeles? Vreau să intru în acest business, cum precizam, ca și aplicator, ca și pasionat de rășini. Este foarte important ce anume curs urmez, ce informație primesc, ce istoric are acel brand într-o piață, nivelul calitativ al produselor. În momentul în care eu am nevoie
cât de mult sprijin tehnic primesc, nu uitați un aspect. Majoritatea au un program bine stabilit de 8 ore. Pentru cei care sunt în acest business, în special aplicatorii, există posibilitatea să sune și în afara orelor de program. Locul unde, oricând, la orice oră primești un suport tehnic, face diferența pentru voi, bineînțeles. De asemenea, încercând să vă jucați, și chiar vă sfătuiesc, înainte de a lua decizia cu cine vei lucra, încearcă produsele din mai multe părți și atunci vei înțelege diferența. Pentru că dacă eu astăzi vă spun că sunt cel mai bun, vecinul meu vă spune că el este și mai bun decât mine, iar vecinul din dreapta vă spune că e campion mondial, deja sunteți confuzi. Și atunci, liberul arbitru înseamnă testarea calității și cel mai bun câștigă. Punctul 9. Garanțiile. La fel cum te duci să-ți cumperi un televizor, un telefon sau orice alt produs, întrebi de o garanție. Este cazul și în acest business să întrebați de o garanție. Și când spun garanție, nu mă refer strict la o perioadă în care produsul este valabil pentru utilizare, ci mă refer la ce este în spatele acelei garanții. Și asta înseamnă un brand puternic, un istoric, de cât timp producătorul este pe piață. Pentru că într-un an, doi au apărut N producători care, sincer vă spun, am testat foarte mult, nu pot garanta și nu pot susține. La fel de când spun garanție, trebuie să am garanția că în momentul în care sun undeva să-mi cumpăr materialul pe care îl caut, îl au pe stoc. Continuitatea produselor în stoc înseamnă tot o garanție. Cum am spus mai devreme, suportul tehnic la orice oră înseamnă tot o garanție. Toate aceste aspecte duc într-un final la un partener de calitate cu un istoric care vă oferă vouă o garanție. Și ultimul punct, cel de-al 10-lea, dar din punctul meu de vedere cel mai important, am să mă întorc și am să precizez din nou. Rășină Crystal Clear. Și acum am să vă exemplific ce înseamnă, sau vă descriu, mai bine spus, ce înseamnă Crystal Clear. Știm foarte bine că apa înseamnă 80% din organism, corect? La fel în businessul acesta, calitatea unei rășini este 80%. 20% în acest tip de pardusel decorativ este doar esteticul acelui aplicator, ceea ce spuneam designer mai devreme, o îmbinare utilă între meserie și artă. Crystal Clear, în primul rând, rășina, componentul A trebuie să fie absolut translucidă. Componentul B trebuie să fie translucid. Ele împreunate trebuie să aibă o grosime minimă în care se pot turna, pentru că un Crystal Clear înseamnă de fapt ce? 100% solid, 0 filler, 0 solvent. De ce spun 0 filler, 0 solvent? Pentru că acestea sunt modurile de diluție de a face un produs atractiv, dar de deprecia și calitatea. În momentul în care spunem că o rășină se poate turna într-o anumită grosime, cei care sunteți deja implicați în acest business, când spun că se poate turna 1,2 cm o rășină pentru pardoseli, mulți o să realizați ce înseamnă performanța acestei rășini. În mod normal, într-un industrial, discutăm de 1 mm și comparăm cu 1,2 cm. Deci, iată evoluția care, bineînțeles, va avea influență și în preț. Proprietățile unei rășini de calitate înseamnă o lucrare de calitate și, în mod special, o rezistență în timp. Un lucru foarte important. Dar, în același timp, și urmând cursurile de specialitate, veți învăța cum să răspundeți la frecventa, din punctul meu de vedere, un pic cam exagerată, întrebare: rezistă la zgâriat? Da, dragii mei, rezistă, dar în anumite condiții. Pentru că și o mașină, dacă o cumperi, nu înseamnă că ai cumpărat o mașină de Formula 1. Plătești suplimentar și ai mașina dorită. La fel și aici, în funcție de tipul de utilizare a unei pardoseli, suntem obligați să folosim un strat de protecție suplimentar. Acela este într-adevăr garanția că acea pardoseală nu se va zgâria. Acestea au fost cele 10 puncte pe care eu le-am identificat după o analiză destul de temeinică, bazate și pe studii în anumite domenii. Sper că aceste informații să vă fie de folos. Dacă există nelămuriri, mă puteți contacta pe canalul meu de Facebook sau de Instagram la orice oră,
în limita rezonabilă, vă ajut cu tot dragul. Spor la Pardoseli!